istoria naționalei Braziliei, de 2 ori campion mondial cu naționala Braziliei, pentru care a marcat 62 de goluri, 97 de meciuri, cifre impresionante pentru un atacant fabulos. Il Fenomeno din România ar trebui să fie la întâlnirea cu Il Fenomeno Ronaldo. Ronaldo și mult au împărțit acest supranume în Italia, acestei partide, spunând la un moment dat că nu este frică de controlul antidoping, chiar dacă el a făcut câteva injecții pentru a putea trece peste durerile musculare. Intră în teren pentru ultima oară în cariera sa. Este pe locul 5 în clasamentul meciurilor jucate, mă refer la numărul de meciuri jucate pentru naționala Braziliei, dar președintele Confederației Braziliene de Fotbal, care este în această funcție din 1989, spunea despre Ronaldo că este cel mai mare fotbalist care a jucat în mandatul său de 22 de ani, și în această perioadă au jucat pentru Brazilia și Romario, și Ronaldinho, și Roberto Carlos, și Cafu, și mulți alți fotbaliști extraordinari. Însă Ronaldo a fost cel mai mare, spune Elias. Mingea trece pe la Robinho, Ronaldo așteaptă o pasă, iată că Ronaldo a încercat foarte altruist pentru Elias. Din nou Ronaldo cu o pasă din prima, de această dată pentru Neymar. Ronaldo! Sătărușanu! În calea ultimului gol al lui Ronaldo. Frumos a pus acest atac brazilian și Ronaldo cu fiecare atingere ne-a încântat din nou, și atunci când a încercat pentru Elias și acum când a pasat pentru Neymar și apoi a deviat pe poarta lui Tătărușanu. Deci jucătorii ai naționalei Braziliei prezenți acum pe teren reprezintă enorm în fotbalul mondial. Unul dintre ei, Lucio, capitanul, supervizând, să zicem așa, acest atac al Braziliei cu o nouă centrare bună a lui Maicon și până la urmă Neymar și este gol pentru Brazilia. Am simțit că până la urmă acest atac al Braziliei se va încheia cu gol. Fred este cel care trimite în plasă după centrarea lui Neymar și toți jucătorii brazilieni se grăbesc să-i dedice lui Ronaldo acest gol, făcând gestul faimos al lui Ronaldo după marcarea golurilor. Este gestul cu degetul pe care Ronaldo îl făcea după ce reușea să înscrie. A fost acolo o ieșire nu tocmai inspirată a lui Râpă și apoi atacul a continuat cu preluarea lui Jadson. Totul depinde însă și de această centrare ce va fi trimisă care de Zicu. Alex este și el acolo, foarte bun în fazele fixe, dar până la urmă mingea a fost trimisă mult prea aproape de portarul Victor, care a reținut. Intercepția lui Giugiu. Ai noștri rămân sus cu mai mulți fotbaliști. Giugiu a plantat frumos, i-a pasat lui Torje, șutul lui Torje, intervenția lui Victor.